Hai, salut băieți! Astăzi mi-am pus un fel de hack care îmi dă versiunea 42 beta. Și acum o să vă arăt cele mai noi chestii care vi se vor da. Deci avem la... Hai să ne uităm că nici eu nu m-am mai uitat. Deci hai să ne uităm. Știu pe de la skin-urile de pe cealaltă versiune, deci... Bun. Deci avem acest. Arată ca e prima de pe Brawl Stars. Așa îl cheamă... nu știu. Da? Și hai să mai căutăm. S-a băgat acesta. Acest skin. Acesta. Mister Invisibil. Și cam atât. Avem la culori nimica de nou. La emoți avem ceva nou. Deci avem ăsta, acesta. Și la animation avem mai multe noi. Deci asta era acesta. Și la steps avem acesta și acesta. Acum dau primul match. Stați, să vedem și cum arată la toți noi. Versiune ok. Acum ne dă voi să creăm un party. Bun. Să vedem cum o să arate. O să arate. O să putem să primim acesta. Și cam atâta. Și după hai să-i dăm un match. Vedem ce se poate întâmpla. Deci nu știu, asta e prima dată când dau primul match. Am auzit pe TikTok că se va lansa o mapă nouă. Dar nu știu dacă s-a lansat acea mapă. Vom vedea dacă... Hai să jucăm primul match. Vedem. Mulți au skin-uri. Deci nu are hack. Este numai versiunea cea mai nouă. Așa. Poate suntem viu parcurs. Dar nu cred că s-a dat voie, pentru că dacă ați văzut acolo că n-am apăsat pe telefonul, nu-mi dădea voie. Așa că... Ok, nu se mișcă nimeni, bine. N-am ce să fac. Nu se mai mișcă efectiv nimeni. Da, uite că se mișcă. Așa, frumos. Și să se califice. Vedeți că cei din spate nu se cam... Da, gen așa făcut de gen. Nu știu dacă o să fac așa și în realitate. Deci... Ok, și am revenit, am mai stat o lecuțică timp. Dar trebuie să văd mai bine toate mapele, deci nu le cunosc. Adică gen le cunosc pe toate, numai că... Mapa asta să fie foarte ușor. Nu știu dacă mai merg toate schimele. O schimba pe aici tunurile. Nu? Cred că și-o schimba pozițiile de bulgări. Da, l-o schimbat. Și o să ne calificăm. După ce o să mă calific, o să întrerup.
videoclipul da, am închis din greșeală pentru că aveam de gând să postez acest videoclip pe TikTok, dar am văzut că a depășit timpul și nu mai... O să postez pe YouTube. Cine se abonează, intrați pe... O să vă las în descriere contul meu de TikTok și o să mai intrați pe acolo, dar cine m-a urmărire să vă abonați și la contul de YouTube. Am uitat să schimb skin-ul, dar gen nu. Pentru că nu e hack. Pentru că hack-ul îți dă voie să faci orice. Aveam înainte niște hack-uri mai bune. Numai că am zis că jocul este mai frumos așa. Dar gen dacă vă dați seama acum că mi-am pus gen acum eu mi-am pus versiunea aceasta mai nouă, mai repede decât trebuia. Și de asta merge jucătorii, nu se jucă meciul de la ID. De asta că poate să fie posibil să stai așa și mama m-a rămas mai eu cu o să trebuie să-mi iau un loc frumos. M-am calificat bine. N-am putut să vedem deci n-am putut să vedem mapa nouă. Am auzit că se pune o mapă nouă, dar nu știu. Deci vom vedea aici. Deci nu. Credeam că o să lansa ceva. Oare ce îl face atât de delicios? Ingredientele gustoase și de calitate, fără coloranți sau conservanți adăugați. Mici răsfături. Da. Vedeți. Nu s-a schimbat nimic. Deci o să este la fel numeratul pe mine și să vedem la setul. S-a schimbat ceva? Nu. Nu s-a schimbat nimic. Da, deci nu s-a schimbat nimic. Deci, nu s-a schimbat nimic. Numai skin-urile. Lăsați în comentarii ce skin v-a plăcut din ce v-am arătat.